Sau să le reci. De la 5 minute. Ea este Jessie. Nebuna. Nebună? Face numai prostii. Dă cu mâncărică la naci decât o miroase, mai bine îi place mirosul de șosete. Ia uite. Jessie? Maia. El este Maia? El e Mirel? Pe mine nu mă... Și el este șoferul de tir. Merge cu roaba. Șef de șantier, dirigitor de șantier. Și ea este... Oh, la Golden nu merge. Face reclamă, nu Nu, merge? ea este nevoie la Nu ai voie. fac reclamă. Dacă văd așa conținut. Păi eu filmez cumpărături. Și ea este patroana. Patroana numărul 1. A, uite aici. Dacă vrei să pui, uite că ți arăt eu cum. Și zic că de 5 început. minute trebuie să țină? Dar ai început cum să Păi pui. da, să că o șterg eu altă dată, dar Păi măcar da, să... oprește dacă vrei Păi să da. te oprești. Îți arăt eu cum să pui. Ia uite, consumul excesiv de țigarete. Ia și bricheta. Să dau așa, da, ca să poți să ți la funduresc ca lumea. Așa, aruncă țigările, rămâi cu bricheta. Da. Dar camera poți să întorc invers? Da, poți. Să te vezi pe tine. Ia uite acolo, cauciucuri Goodyear. Sunt sparte numai, pe geantă. Ori mi se pare